Apostolul de astăzi. Vrednic de crezare și de toată primirea este cuvântul că Iisus Hristos a venit în lume să mântuiască pe cei păcătoși, dintre care cel dintâi sunt eu. Dar pentru aceasta am fost eu miluit, ca mai întâi în mine să-și arate Iisus Hristos toată îndelunga sa răbdare, ca o pildă pentru cei ce vor crede în El spre viață veșnică. Iar a Împăratului Veacurilor, nemuritorului, nevăzutului, unicului Dumnezeu, cinste și slavă să fie în vecii vecilor. Amin. Apostolul acestei duminici, așezați-vă dacă doriți. Ca toate pericopele din Apostol se corelează foarte bine cu Evanghelia. Numai că la un nivel foarte profund. Deci, vedeți, nu o să găsim neapărat expresii sau cuvinte exacte, identice. Însă, la nivelul înțelegerii, a sensului și a aplicației cuvântului Evangheliei, se întâlnește foarte bine cu cuvântul Apostolului. Deci, în Evanghelie, cum am auzit și dimineață și la adunare, Domnul Iisus Hristos îi oferă vederea orbului din Ierihon. Se referă primul și în primul rând la vederea trupească a ochilor aceștia de care toți ne bucurăm, dar și Evanghelia trimite spre ceva mult mai înalt, spre vederea duhovnicească. Ceea ce îl interesa după unii Sfinți Părinți și pe orbul din Evanghelie, nu era neapărat să vadă lumea, să vadă oameni, să vadă florile, pajiștile. După unii traducători și scribi, de fapt, el nu zice, Doamne, vreau să văd, ci vreau să te văd. Deci el dorea să-L vadă pe Iisus. Dorea să-L cunoască mai adevărat pe Iisus. Dacă Domnul Hristos nu ar fi deschis ochii trupului din nou, dar ar fi intrat în legătura aceasta intimă cu El, pe care El o dorea, El ar fi fost mulțumit. Cum a fost în Evanghelia în care Domnul Hristos îi spune celui dus de prieteni, iertate sunt păcatele. Pentru că problema esențială e problema lăuntrică. Așa și la omul acesta. El vrea să-L vadă pe Iisus. Vrea să aibă o legătură reală, strânsă, intimă cu Hristos. Și spre asta trebuie să tindem cu toții. Pentru că vederea trupească, deși cel mai mare dintre darurile pe care le avem, este totuși pentru o vreme și spre a ajunge prin ea să-L găsim pe Dumnezeu în persoana Domnului Iisus Hristos. Or, ce înseamnă pentru noi? Cum se cunoaște că noi vedem pe Hristos sau L-am văzut, ne-am întâlnit cu El, Îl avem în viața noastră? Prin ceea ce zicea Sfântul Apostol Pavel. Cine se întâlnește cu Hristos, în primul și în primul rând își vede păcatele și realizează acest cuvânt pe care îl spunem noi înainte de primirea Sfintei Împărtășanii. Că Iisus Hristos a venit în lume să mântuiască pe cei păcătoși, dintre care cel dintâi sunt eu. Și de aceea, de fapt, Apostolul arată interpretarea duhovnicească și de folos veșnic pentru noi a Evangheliei. Și prin întâlnirea noastră cu Domnul Iisus Hristos să ne vedem păcatele
Pentru că El a venit să mântuiască pe cei păcătoși. Deci noi trebuie să fim foarte atenți. Și oamenii care nu-și văd păcatele, într-un fel au o problemă. Ei nu pot fi mântuiți. Că așa cum Domnul Hristos, cei sănătoși nu au nevoie de doctor. Au venit să-i mântuiesc pe cei bolnavi. Bun. Pe de altă parte, când omul nu-și vede păcatele, nu înseamnă că nu le are. Înseamnă că e fariseu. Și cum spune mai jos Sfântul Apostol Pavel, nu are o conștiință curată. Nu are o conștiință bună. Conștiința lui e bolnavă. De aceea, Sfântul Apostol Pavel, care e unul dintre mari oameni ai lumii, care pot dovedi că s-a întâlnit cu Hristos, o dovedește aici prin recunoașterea stării de păcătoșenie maximă. Cel dintâi dintre păcătoși sunt eu. Și ca să ne convingă că o spune din toată inima. Și mai departe dezvoltă tot ideea asta. Cumva zicând, dar pentru aceasta am fost eu miluit. Ca mai întâi în mine, cel dintâi dintre păcătoși să-și arate Hristos toată îndelunga sa răbdare, ca o pildă pentru cei ce vor crede în El spre viață veșnică. Este interesant exemplu ne dă Sfântul Apostol Pavel și ce, poate ceva mă uit eu, nu știu frățile voastre, cât de des vă uitați la ideea asta. Deci el cumva se arată că de aceea a fost miluit. El, cel dintre păcătoși. Ca niciun alt om din lumea asta să nu zică pe mine nu mă poate milui Hristos. Așa gândea Sfântul Apostol Pavel. Așa se prezenta în lumii. Mă, uitați-vă la mine. Eu sunt cel dintre păcătoșii lumii. Altul mai păcătos ca mine nu e. Și totuși, din starea asta de cel dintre păcătoși, Hristos m-a scos, m-a ridicat, m-a miluit. Și m-a ridicat și m-a mântuit. Deci voi care sunteți pe locul 2, 3, 5, 10, 100, 1 milion, fiți sigur că dacă pe mine care sunt cel dintâi între păcătoși m-a miluit, și pe voi vă poate milui și mântui. Deja o pildă care, evident, încuraja pe oricine, pentru că în Sfântul Apostol Pavel se vedeau dovezile mântuirii. Se vedea în cuvântul lui, se vedea în râvna lui, se vedeau în minunile pe care le făcea. Deci se vedea foarte clar că el l-a mântuit Hristos, l-a transformat. Și în felul acesta îi încuraja pe oamenii care îl ascultau din lumea de atunci. Bineînțeles, ne încurajează și pe noi. Aș vrea să vedem aici două lucruri, că am auzit astăzi destul de fiecare. În primul rând să vedem o sursă inepuizabilă de motivație sau de râvnă pentru a aduce pe alții la Hristos. Deci când crezi ceea ce zice Sfântul Apostol Pavel la cei, când cred despre mine că am fost, să auzi cel dintre păcătoși și totuși Hristos m-a mântuit, am nădejde că și pe alți oameni păcătoși pe care îi întâlnesc, dar nu ca mine de păcătoși, că cel dintre sunt eu, îi poate mântui. Deci, e foarte interesant modul ăsta de a gândi. E foarte biblic, clar, de la Sfântul Pavel, dar el așa se uita la oameni. Noi așa trebuie să ne uităm. Deci dacă văd pe mine pe locul întâi, și zic pe mine, care pe locul întâi între păcătoși, Domnul Hristos m-a mântuit, și pe tine care sigur nu ești pe locul întâi, și cel puțin pe locul 2, te poate mântui. Deci mie îmi dă nădejde lucrul ăsta. Că îl poate mântui. Sper că ești destul de limpede. Că dacă zic invers, dacă zic ăsta e mai păcătos ca mine, deja îmi pun un semn de întrebare. Păi mai dacă e mai păcătos ca mine, păi pe mine a mântuit Domnul, că eu sunt mai bun. Dar pe el nu cred că îl poate mântui, că e mai rău. Dar asta e mare problemă, din toate punctele de vedere. Deci dacă zicem că el e mai bun ca mine, sau zic, și eu sunt între păcătoși, am speranța că Hristos îl poate
ridicat. Dar și asta vreau să mai spun. E alta stare, alta atitudine cu care mă uit la om. Și de fapt e singura atitudine care îl poate ajuta pe cel cu care vorbesc să se ridice spre credință. Mă uit la el cu smerenie. Nu mă uit de sus. Nu mă arăt pe mine. Pe mine mă arăt ca întâi între păcătoși. Îl arăt pe Hristos, care prin mine dă o pildă nemărginită de iubire și de putere mântuitoare. Și asta îl face pe cel care mă ascultă, cu care cer să vorbesc despre Hristos, ca să se deschidă și ochii lui spirituali, să se uite mai cu drag spre mine. Pentru că dacă îi vorbesc cu mândrie, ca și cum eu și mai bun ca el, mândria face un zid între noi. Și nu se ajunge niciodată la comuniunea adevărată. Deci asta e singura poziție din care noi putem vorbi cum trebuie, cu smerenia adevărată și cu șanse de înviere a celor din lângă noi pentru Hristos. Starea aceasta de smerenie concretă. Normal, Sfinții Părinți au venit cu chestii și mai concrete, zicând cel ce zice că cel de păcătoși nu mai prea poate zice de păcatele altora. Cine își vede păcatele lui, nu le mai vede pe ale altora. Și ăsta e iar un lucru extraordinar. Foarte practic, dar aducător de multă bucurie și pace sufletească. Noi nu realizăm de multe ori în ce capcană intrăm și cum aș veni să spun, parcă cu găleata să vorbim amarul atunci când începem să vorbim de rău pe alții. Când începem să vorbim despre păcatele altora. Normal că nu ne simțim bine. Normal că ne ispitește deznădejdea și supărarea. Normal că nu putem avea un cuvânt bun. Nu putem vesti Evanghelia care e veste bună. Dar dacă ne vedem ale noastre păcate și pe altora nu le mai vedem, atunci avem lumină. Că vedem pe Hristos care, așa păcătoși cum suntem, ne ridică, ne mântuiește. Îți ce de păcătoși, dar sunt păcătosul care poate da mărturie concretă despre mântuirea Lui. Și are nădejde și pentru mântuirea altora. Și putem vorbi cu cei de lângă noi cu această nădejde cerească și neglindită, pentru că e bazată pe iubirea nemărginită a Domnului Iisus Hristos. Au fost câteva gânduri spus așa la sfârșitul acestei zile, care mie îmi prinde bine să mi le actualizez. Poate și frăților voastre. Și sperăm că ele ne vor ajuta să îl vedem tot mai adevărat pe Domnul Iisus Hristos, să sporim în nădejdea mântuirii noastre și nădejdea mântuirii celor de lângă noi. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului.